Bugetul municipiului Călăraș este mai mic în 2019 comparativ cu 2018. Consilierii municipali au votat pe capitole în ședința din 24 aprilie bugetul pentru anul în curs. Voi da citire proiectului de hotărâre. Se aprobă bugetul propriu de venituri și cheltuieli al municipiului Călăraș pe anul 2019, secțiunea funcționare și secțiunea dezvoltare pe capitole, subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate pe trimestre în sumă de 113.919.000 lei, atât la partea de venituri cât și la cea de cheltuieli, precum și estimările pe perioada anilor 2020-2022, după cum urmează. Se aprobă suma de 19.400.000 lei în cadrul capitolului 5102 Autorități Executive pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, așa cum se prezintă în anexa numărul 1 la prezentă. Este pentru. Cine este pentru? Domnul Vice, domnul Lapas. Dar am înțeles suma. 19.406.000 lei. Capitolul 5102 Autorități Executive. Capitolul 5402. La școală. Urmează la capitolul 65.02. Tu trebuie să fie să nu pățești ceva. Se aprobă suma de 2.102.000 lei la capitolul 5402. Alte servicii publice generale pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, așa cum se prezintă în anexa numărul 1 la prezenta. Cine este pentru? Domnul președinte, domnul. Vă rog, vă rog. Să se consemneze că niciun consilier și pe mai zis mare, să dați ce este la vot acolo, acolo unde acolo, este consilier de administrație. Și eu nu particip nici la Danubia. Nu știu nici la vă rog. Nu particip la vot. Deci cum e? Deloc. El e la asociații, între asociații. Da. La, s-a specificat, s-a specificat, s-a consiliat. Cred că toată lumea e de acord cu bugetul, deci fiecare din consiliul de acolo unde se regăsește, da? În regulă, s-a consemnat, s-a consemnat cine este pentru, cine este pentru. 18 voturi pentru. Mai puțin? Mai puțin. Se aprobă suma de 800.000 lei la capitolul 5502 pentru plata dobânzilor la împrumuturi bancar. Cine este pentru? Unanimitate? Vă mai citesc o dată, domnul Vice. Nu. Unanimitate. Se aprobă suma de 6.412.000 lei la capitolul 6102, Ordine Publică și Siguranță Națională, pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, așa cum se prezintă în anexa numărul 1 la prezenta. Cine este pentru? Cine este pentru? Nu participăm unde. Unanimitate? Da. Aici, la învățământ, fiecare consilier nu participă la vot în cadrul unității de învățământ unde, se ia, unde este în Consiliul de Administrație. Iar doamna Cruitor, un plus la liceul Danu. Se aprobă suma de 8.016.000 lei la capitolul 6502, învățământ, pe instituții de învățământ preuniversitar de stat și pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate. Cine este pentru? Cu specificația prezentată, minus 1, 18 vot. Câte unul la fie. Se aprobă suma de 1.468.000 lei la capitolul 6602, sănătate, pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, așa cum se prezintă în anexa numărul 1 la prezenta. Cine este pentru? Unanimitate. Se aprobă suma de 13.486.000 lei la capitolul 6702, cultură, recreere și religie, pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, așa cum se prezintă în anexa numărul 1 la prezenta. Cine este pentru? Unanimitate. Se aprobă suma de 20.192.000 lei la capitolul 6802, asigurări și asistență socială, pe subunități, subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, așa cum se prezintă în anexa numărul 1 la prezenta. Cine este pentru? 18, doamna Tonea, da, da. Participă la vot. Se aprobă suma de 17.965.000 lei la capitolul 7002, locuințe, servicii și dezvoltare publică, pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, proiecte. Cine este pentru? Unanimitate. Se aprobă suma de 12.872.000 lei la capitolul 7402, protecția mediului, pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, așa cum se prezintă în anexa numărul 1 la prezenta. Cine este pentru? Unanimitate. Se aprobă suma de 10.438 de lei la capitolul 8402, transporturi, pe subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate, proiecte.
așa cum se prezintă în anexa numărul 1 la prezenta. Cine este pentru? Majoritate. Se aprobă anexa numărul 3, respectiv bugetul propriu al municipiului Călăraș pe cele două secțiuni, secțiunea funcționare în sumă de 107.040 lei și secțiunea dezvoltare în sumă de 9.200 lei. Cine este pentru? Unanimitate. Da. Se aprobă bugetul investițiilor finanțate integral sau parțial din venituri proprii și subvenții de la bugetul local pe anul 2019, secțiunea funcționare și secțiunea dezvoltare, pe capitole, subcapitole, paragrafe, titluri, articole și alineate pe trimestre în sumă de 3.414.000 lei, atât la partea de venituri cât și la cea de cheltuieli, precum și estimările pe perioada anilor 2020-2022. Așa cum sunt prezentate în anexa numărul 5 la prezenta hotărâre și sub anexele aferente. Cine este pentru? Unanimitate. Se aprobă anexa numărul 6 la prezenta, respectiv bugetul creditelor interne în sumă de 13.440.000 lei. Cine este pentru? Unanimitate. Se aprobă programul achizițiilor publice al municipiului Călăraș pe anul 2019, anexă la bugetul de venituri și cheltuieli al municipiului Călăraș. Cine este pentru? Unanimitate. Și acum bugetul în integralitatea lui. Bugetul în integralitatea lui. Se aprobă bugetul propriu de venituri și cheltuieli al municipiului Călăraș și anexele aferente după ce a fost votat pe secțiuni de funcționare și dezvoltare, pe capitole, subcapitole, titluri, articole, alineate și anexe pe anul 2019 și estimările pentru anii 2020-2022. Cine este pentru? Stimați colegi, întrucât se apropie sărbătorile pascale, permiteți-mi ca numele executivului și a mea personală să vă urez o trecere frumoasă, liniște sufletească și lumină, să dați Dumnezeu, așa cum am fost, cu discuții, cu tensiuni constructive, să încercăm ca anul acesta, indiferent de culoarea politică, să duce la bun sfârșit ceea ce le propunem privind dezvoltarea și modernizarea municipiului Călăraș. La mulți ani, fiți binecuvântați dumneavoastră și familia dumneavoastră și cei dragi. La mulți ani.